Și dacă să facem o sinteză la toate aceste elemente, momentul când am acceptat să fiu conducător acestei organizații Moldorusia, inclusiv din considerentele că agenda bilaterală economică practic nu există între Republica Moldova și Federația Rusă. Și acum când am fost ieri, alaltăieri și voi fi și săptămâna viitoare, discutăm cu conducerea mai multor întreprinderi, asociații, de exemplu, Delovaia Rosia, președintele Delovaia Rosia, Alexei Repic, cu care am avut întrevedere și care ar putea să vină în luna ianuarie la Chișinău. Este un om de afaceri foarte influent în Federația Rusă. Ieri am avut întrevedere cu Putin, calitate de președinte la Delovaia Rosia. Noi discutăm cu ei diferite proiecte importante pentru Republica Moldova. Și aici vreau să vă spun că este și un obiectiv care mi-l pun eu mie, ca pe parcursul anului următor, cel puțin 3-4 investitori mari strategici care ar putea să deschidă fabrici și uzine în Republica Moldova, să-i conving să vină încoace cu investiții. Este vorba de crearea a sutelor și miilor de locuri de muncă. Acesta este unul din obiectivele cu care mă voi ocupa. Eu vreau să vă întreb, domnule președinte. Da. Aici e un subiect foarte important. Dumneavoastră spuneți să vină 3-4 investitori mari. Cine să lucreze dacă oamenii pleacă? Diaspora nu a venit acasă. Dacă ne uităm pe statistici, oamenii pleacă de vremuri bune care sunt în Republica Moldova. Zilnic pleacă câte 100 de oameni din Republica Moldova, dar depinde și de salarii. Depinde și de salarii. Dacă vom reuși să convingem, de exemplu, dacă vorbim de Repic, el este proprietarul cele mai mari companii farmaceutice din Federația Rusă, chiar și din Europa, este în primii, în top. Și dacă multimiliarderi și așa mai departe, dacă voi reuși să-l conving să plaseze aici o uzină. E unul din cei 4. Sunt mai mulți care noi discutăm acum, pentru că Delovaia Rosia are 7.000 de agenții economici membri. Sunt reprezentanți în toate regiunile Federației Ruse. Angajați la întreprinderile din aceste peste 3 milioane și ceva de oameni. Adică au un potențial extrem de mare. Și obiectivul meu în calitate de conducător acestei organizații este să conving câteva mari întreprinderi să vină cu investiții în Republica Moldova. Va fi dificil, țin cont de retorica antirusească actualei guvernări, dar eu cred că țin cont și de experiența mea și relațiile pe care am, o să reușesc pe cineva să-i conving. Dacă să continui puțin cu Uniunea Oamenilor de Afaceri, foarte rapid, că probabil noi avem așa de mult timp. Lumea nu prea știe ce faceți cu ea, cum va funcționa această asociație. Noi lansăm această asociație la sfârșitul lunii ianuarie. Cred că voi fi în următoarea perioadă, în următoarele 2-3 săptămâni la Moscova să facem toată agenda, cine vine de la ei. Obiectivul este să ajutăm agenții economici din Republica Moldova să-și găsească parteneri în Federația Rusă. Sunt doritori mulți. Deja mulți mă sună, domnul, când începeți activitatea acestei asociații. Vom merge și prin teritoriu și vom atrage atenția la perspectivele de exporturi în Federația Rusă la agenții economici din teritoriu. Deci, la sfârșitul ianuarie ne lansăm. Eu cred că obiectivul primilor 3, 4, 5 luni este să depistăm câțiva agenți economici mari, investitori din Federația Rusă care ar putea veni încoace și să vedem câteva zeci de întreprinderi din Republica Moldova, să le găsim parteneri în Federația Rusă pentru a exporta încolo sau pentru alte contacte. În luna februarie-martie vom lansa un set de granturi pentru start-up-uri pentru tineri antreprenori, tot din partea acestei Uniuni. Este un lucru nou pentru Republica Moldova din partea unei Uniuni de Afaceri, pentru că de obicei cu lucrurile astea se ocupau diferite ONG-uri finanțate de Guvernul Statelor Unite, UE și așa mai departe. Aici este inițiativa partenerilor noștri din Federația Rusă, agenții economici, care vor să depisteze lucruri noi interesante în Republica Moldova și sunt gata să le finanțeze. Astfel, cred că următorul an va fi un an cu proiecte interesante din domeniul economic pentru agenții economici din Republica Moldova.